fiți atenți. La drogul este duhovnicești. Vedeți cum e apele astea care se lasă în afară, ies din matca lor și inundă șesuri, case, ce merge. Asta este pustirea sufletească în noastră. Toată pustirea asta trebuie să vedem prin noi. Domnul Sfânt ne-a părăsit și acum omul merge la virtutea răului. Părinte, eu trăiesc în America și soția mea a primit pașapoartele astea noi, care au apărut acum. Da. Foarte periculos. A trebuit să o las. Sinarul cu o bulete cu pașapoarte așa. Altfel, avem și o fetiță. Altfel, toate au crezut mai serios. Noi n-am pe noi să primim lăturghie de la oamenii. Ar putea să sun un telefon și să venim cu... Să vin cu soția mea înainte de a pleca în America. Avem bilet pe 4 august, plecăm încolo înapoi și aș vrea să trec dumneavoastră cu ea înainte de a pleca. Ea e română? Da, e născută în America, dar din părinți română. Vorbește românește perfect. Da. O cursitură. Așa. Dar da, să veniți. Dar țintele educației. Să nu alege, nu se treacă. Că răspunzi ea, la judecată, că te n-ai dreaptă. Dacă are păcate, nu se are virtuță lui. Așa și copii, așa și părinți, și tata, și mama. Unul dintre scopurile pe care am căsătorit, ei, bărbați, să mântuiască soția. Soția bărbat. Părinte, dar sunt părinți care zic că este împotriva acțiilor cu chip, dar zic că totuși să nu îi îndepărteze preoții pe credincioșii care le-au primit. Băi, credincioșii care rămân aici cu chipul, nu au nicio valoare. Și o valoare nu mai au. Poți să ai 700 de credincioși. Adică erau căzut în har, nu mai este. Deci toți care au chip, pașapoartele alea? Toți care au pașapoarte, care au buletini, care până au... nu le leapădă... Carnete, frunț. Chiar dacă îl arunci, nu ai nevoie, chiar ai semnătura în internet. Pentru ei de ajuns asta. Și atunci ce-i de făcut? Păi, îl aruncăm, la început. Părinte, cu preoții care... nu sunt potrivă și poate unii chiar au acceptat actii de astea. Eu nu știu, uitați, de exemplu, eu sunt diacon, slujesc în soboare cu mai mulți preoți. Da, eu nu știu care au, care n-au. Ce de fapt? Mai bine te faci preot atunci și stai în satul tău și slujești singur acolo. Tu slujești, dar nu mai slujești, Doamne. Slujești anticristul. Da, dar ca să nu mai slujești cu ceilalți, tu nu le accepti. Da. Și ca să nu slujești cu ceilalți care le acceptă. Au un parohia mea acolo, nu mă duc. Dacă ești preot, dar dacă ești diacon, ce faci? Dacă ești diacon, te ocupi mai mult. Că te iau toți să vezi părțile și nu te duci decât acolo unde crezi că... Și dacă nu știi care a primit, care nu a primit, la câte un hram, la câte o liturghie arhierească, ce faci? Se aude peste tot. Lumea știe mai mult decât acolo. Vede mai, stăm la ora asta, ne mutăm la țară. La țară, viitorul meu, nu. Nu mai sta la oraș, ca să nu te scoate ei. Numai că îți găsești o... Și dacă n-avem unde să ne mutăm și la mor, nu facem. La bunici, la străbunici, ai acolo o pegă de pământ, lucrează, așa scap de vânătoare. Trăiește. Să zic că nu se trece până la drumul mașală. Sapa asta de lemn. Dar vor fi... Nici nu ne mântuim. Episcopul e chemat la o să vadă un preot bat pe șanță. Ce să facă? O merg și episcopul acolo. S-a adunat lumea. Băi, fiul vostru, lume. Voi l-ați născut, voi l-ați crezut, voi l-ați educat. Uite așa, eu cum l-ați educat. Hai la un parastas de un părâl, hai la un masă de un părâl, hai la o angel de un părâl, hai la o botezime de un părâl. Și omul de ăsta. Asta, fiul vostru. Dar dacă mâine mi-a să se scoală și o face aghiazmă,
Poți să bei aghiazma aceea ca și pe mâna unui sfânt. Dovadă că nu se moarte, nu se împlinește, adică nu se amestecă harul cu păcatele. E tot pe. Dar dacă ești de ateu, dacă ești cu cipul și ești cu... Asta și-o mai pe loc. Asta vine vremuri grele. Biserică nouă, pictată, frumoasă, aranjată, tempie la rugăciune. Dar nu poți intra acolo, pentru că nu e un preot cu cipul, cu tot modernism. Și atunci nu intră lumea. Mă întreabă lumea de pe acum, ori preotul ăsta mă poate spovedi? Ori a luat cipul? Nu știu, măi, că asta nu se poate dezvolta așa ușor. Dar mă prinde, îl cunoaște, da. Dar un preot care ia cipul, preot de harul preoției? Preot de harul preoției. E căzut total de lor. Și n-ai voie să intre biserică, nu? N-ai voie să spovedești, n-ai voie să faci o religie. Au fost comuniști, preoți comuniști, cu carnet de om de partid. Ei nu au fost foarte periculos, până ce-au venit angajarea asta, două cu cipuri, care alții au lupădat direct. Acolo mai merge. Mai merge. Când cu Crucea, Budușa a fost un ministru. Budușa, părinții lui Budușa, când cu Crucea, când cu Steaua. Mai merge acum. Acum nu, băi. O satan, băi. O satan. Dumnezeu acum buletină, nu mai e nevoie să pui numele părinților. Buletină poți să simt numele tău și nimic mai mult. Dar originea ta, de unde vii tu să te cauți cineva? Al mai găsești. 10-15 ani, care-i tatăl tău, mă? Care-i mama ta? Nu mai știu. Eu vin în România, vin în Dobrogea, să mă duc în Banat. Păi, mă, dar tu nu ai avut bani. Nu știu. Pe buletin ce scrie, n-am numele lor. Adică să se înțeleneze orice legătură și unitate de dragoste, de credință în lumea noastră, țumim. Să nu există. Vezi acum? Nici nu se te audă cumva de numele naționaliste. Nu există. S-a îngropat totul. Eminescu, se știe dacă e ucrainean, ori e rus, ori... Dar român și un cam lucru. Și ce face cel mare? Nu, e român mare. Asta e venit în foarte de margare. Și uite așa te nivelizați și distruge. Fă-ți dai seama. Dacă îi spui elevul așa în școală, 3, 4, 5 ani, pe așa trebuie. Da. Cum vă spuneam, el n-avea habar de vecinul lui din România. Și dacă îi spuneai despre Germania, e peste deal aici. Berlin. Asta e reducerea să la zero a omului, decât nu ai voie să asculti